Hello, dear darling, și bine ați revenit pe canalul meu, la un nou episod din Miercuri la Metrou, pentru că dacă este Miercuri, nu știu ce am vrut să zic, am uitat ce am vrut să zic, e bine, dacă este Miercuri, este sigur la Metrou, yay! Să începem! Dacă sunteți pentru prima oară pe canalul meu și nu știți exact despre ce este vorba în această rubrică, găsiți toate detaliile de care aveți nevoie în descrierea acestui videoclip. Astăzi vă voi prezenta în principiu un singur produs și am să vă explic și de ce, deși avem și un alt produs pentru comparație, dar este fictiv pentru că nu l-am cumpărat. Iar explicația stă în felul următor. Ei bine, nu știu dacă voi știți sau nu știți, dar, în general, orice înseamnă fart de sprânceană este de fapt și de drept fart, punct, de ochi. Adică este exact același lucru compozițional. Puteți folosi fardurile de ochi și la sprânceană. De aceea, eu nu cumpăr farduri de sprâncene. Am decis să fac o comparație între o paletă de 9 lei de la Ruby Rose, care are toate cele trei nuanțe, blond, șaten și brunet. Într-adevăr, nu are roșcat, dar... trecem mai departe. Și un produs pe care nu l-am, dar costă destul de mult, pe care îl puteți găsi pe diverse site-uri, și anume Benefit Brow Powder. Benefit Brow Powder, care este undeva la 100 de lei. Sincer vă zic că eu nu aș da banii ăștia ca atare, de-aia nici nu l-am. Dar să trecem mai departe la punctele noastre. Mai am un super, super, mega anunț super important și anume faptul că în episodul din Simple Sunday de duminica aceasta voi anunța cine este Vlad. Și nu numai asta, veți afla și care este canalul lui Vlad. Unde machiez. Unde machiez. Unde bea whisky. N-ai văzut ultimul meu clip? Puteți vedea și din Flavia. Destul de mult, din păcate, dar de amorul artei. Anyways, nu uitați, data viitoare, la Simple Sunday, duminica aceasta, veți afla cine este Vlad. Pentru cei ce nu știu deja. Pentru cei ce nu știu deja. Că mă stocuiți unele. Și nu mai dați comentarii jos cine este Vlad. Lăsați-mi mie surpriza, vă rog frumos, da? Mulțumesc, mulțumesc că apreciez, vă pup, iubi. Mulțumesc, mulțumesc de înțelegere, mulțumesc că apreciez, de-abia aștept să văd rezultatele cererii mele. Sper că nu mi-a bătut grea de pomane, mersi, mersi, te caut. Și să revenim la punctele noastre. Punctul 1. Punctul 1. Ingrediente. Pot să vă spun că cel de la Ruby Rose are, zi mami, zi tu câte are. Ok, that happened. Are 13 plus 5, adică 18 ingrediente. Ce vă pot spune despre aceste ingrediente este că sunt foarte, foarte ok. Sunt safe. Nu este nimic cancerigen aici. Deci, e ok. La Benefit avem 9 plus 13 ingrediente, adică 22 în total, care sunt de asemenea safe și el. Punctul 2. Gramaj. E bine, aici este o chestie foarte interesant. Cel de la Ruby Rose are 4,8 grame, iar cel de la Benefit, care costă 100 de lei, nu uitați acest lucrușor, are 2 grame. Punctul 3. Valabilitate. La Benefit, țin să vă precizez că nu știu ce valabilitate are, dar oriunde, oricum, undeva, oriunde, dar oriunde, oricum undeva între 12 și 24 de luni, nu știu sigur, nu bag mâna în foc, nu vorbesc chestii pe care nu le știu. Dar pot să vă spun despre cel de la Ruby Rose și anume faptul că are 12 luni valabilitate, adică un an. Aha! That was so random. Simt presiunea glumelor. Te-ai gândit vreodată la mine? Te-ai gândit că poate azi am avut o zi lungă la birou? Te-ai gândit la tot stresul cotidian? Punctul 4. Ambalaj. Pot să vă spun că cel de la Ruby Rose este făcut complet din plastic, iar înăuntru are o pensuliță foarte mică, foarte mică, cu un capăt de smudge și un capăt pur și simplu. Cel de la Benefit, în schimb, este din metal. Vine cu o oglindă și are doar o singură pensuliță de smudge. Hei, Flavia, pot să zic un bag misogin? Da, zi-l. De ce sunt rochile de mireasă albe? Pă bune? Alt banc, n-ai putut să... Îl știu eu, vrei să zic eu? Bani misogin? Nu vrei să zic eu răspunsul? Nu sunt misogin. De ce au bărbații păr pe piept? Nu știu. Pentru că au p*** în suflet. Dacă vreți să știți din nou de ce sunt rochile de mireasă albe... Ca să se asorteze cu electrocasnicele. Exact. Punctul 5. Swatch. Pentru swatch, datorită faptului că eu am sprâncenele făcute deja, am să-l folosesc pe Vlad la sprâncene și am să... De ce te scobești în nasul de față cu mine? Mă fac frumos pe cadă. Amolu. Și am să-i fac sprâncenele frumoase. El este brunet, așa că voi folosi
această nuanță și această nuanță și această nuanță. De fapt, vă folosesc pe toate. Super! Super! Încep de la arcadă să-i construiesc negru. E foarte pigmentată această chestiune. Ia să vedem. If we smudge, do you feel something? I am dead inside, I feel nothing. Ok. Am schimbat culoarea și voi folosi pe cea din mijloc. Lumea doc pleacă de aici. Eu nu văd foarte bine ce fac aici, dar încerc. Faci frumos, dar nu mai frumos decât aș face. Da, sunt convinsă. Ferm convinsă. Asta are ușoare tendințe roșiatice, ceea ce mă face să cred că ar merge foarte bine și la roșcade. Și acum mergem la următoarea nuanță, cea de aici. Să vedem ce se întâmplă. Se întâmplă lucruri. Se întâmplă lucruri. Se întâmplă foarte bine ce se întâmplă. The power of make. Deci, din câte vedeți, sunt super pigmentate și acum o să fac un swatch deasupra. 1, 2, 3. Coco Jumbo. Ia zi-mi, ce părere ai? Îți place? Nici eu nu putea să fac mai bine. Ai dat banii pe așa ceva? Nu. De ce? De ce nu? Pentru că eu nu mă machiez în frumos. Dacă ai fi femeie, îi acorzi un da acestei palete? Bravo, ai da. Yay! Deci, din câte ați văzut, această paletă este absolut genială. Mie cel puțin îmi place foarte mult. Eu personal cred că am să folosesc și pentru farduri, adică pentru ochi, pentru că oricum acestea sunt farduri, practic. Nu numai pentru sprâncene, pentru că mi se pare destul de pigmentată și foarte mișto datorită faptului că este mată, iar eu iubesc fardurile mate. Deci dacă vă recomand sau nu, e bine, da, o super recomand. Este super ieftină, sunt convinsă că puteți să o găsiți mai ieftin de atât, mai ieftin de 9 lei și să vă bucurați maxim de ea. Fie că sunteți blonde, șatene sau brunete. Așa-ți băieții umblă numai după fete. Roșcate, blonde, șatene și brunete. Hai. Ok, trecem mai departe, we skip this. Deci acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați subscribe canalul meu pentru mai multe videoclipuri de acest gen. Și nu numai. De asemenea, un like pentru că mă ajută pe mine să-mi dau seama dacă vouă vă place această serie sau nu. Și mă puteți găsi și pe Instagram și pe Facebook. Și nu uitați să vă uitați la Simple Sunday, unde machiez și eu cu Flavia. Și nu uitați să vă uitați la Simple Sunday dacă vreți să-l vedeți pe Vlad. Machiat. Machiat. Regret ce am zis. Nu. Vedem noi, we will see, yes. Și până data viitoare, nu uitați, dragii mei, always love makeup.